ce doresc eu să punem în acest sens și în această discuție? Să începem oarecum să punem întrebări noi. Așa cum la un moment dat discutau mai mulți filozofi reprezentativi și Heidegger și Wittgenstein, ajungeau oarecum la diverse probleme care pentru ei păreau că aici se pune un punct. Filozofia rămâne doar la filozofia limbajului. Însemnând oarecum că alte domenii pe care noi acum ne ajută să explicăm lumea ca fiind într-un cutare sau cutare fel, este exact acel mod final în care noi nu mai putem să mergem mai departe. Știința ne spune exact cum e lumea noastră, spre exemplu. Și oarecum problema asta pe care o punea și Wittgenstein în discuție pare la prima vedere să rămână așa. Dar de multe ori, cum am observat, și știința are greșelile ei sau de multe ori intervine și etica umană pentru falsificarea în curtate sau alte probleme de genul acesta. Deci nu ne putem încrede ca fiind neapărat altă mentorizată pe care noi putem să-l avem din partea ei. A doua problemă pe care vreau să punem aici este să vedem în ce măsură problemele pe care noi le avem în mare parte din societatea noastră tehnologizată pe care o avem în zilele noastre, să ne dea nouă să vedem exact ce modificări concrete apar în filozofia politică. Și de asemenea să vedem și ce practici preluate din ceea ce ne oferă tehnologia în zilele noastre sunt introduse în politică și oarecum modifică comportamentul omului politic. Ce se poate întâmpla asta? Și de asta și în carte am arătat cât de mulți politicieni, și din România chiar, ajung să folosească Facebook, să folosească Twitter, să folosească Google Plus și ajung foarte mult și la tineri. În contextul în care noi avem un absenteism foarte mare al tinerilor în sistemul de votare. De ce am pus această poză, spre exemplu, din Family Guy? Să pun în context, discuția era că Peter își amintește de străbunicul lui, care tot Peter îl chema, și era filozof. Și nevasta lui îi spune: de ce nu te duci la muncă? Du-te la muncă, nu vezi că avem copii? La care zice: but why? De ce? Și rămâne în continuare așa. Mi se pare că, oarecum, deși acum câțiva ani a apărut această discuție și era oarecum ruptă, nu prea se potrivește contextului, dar a început să se potrivească de anul acesta. De când au apărut cărți precum The Fourth Industrial Revolution, al lui Schwab, este un imens semnal de alarmă. Pentru că, da, Schwab arată că noi suntem în a patra revoluție științifică și tehnologică. De ce? Pentru că avem internet, avem o serie de tehnologii noi care ne vor schimba viața de zi cu zi. Sunt o nouă serie de probleme disruptive pe care noi le primim din partea tehnologiei, pornind de la modificarea joburilor. Joburi pe cum șoferi nu vom mai avea, cum estimează și Schwab, până în 2025, prin introducerea noilor mașini care pot să fie conduse automat de roboți. Tocmai din cauza asta rămâne totuși o întrebare foarte bună a filozofului Peter. De ce să mă duc la muncă? Și pe deasupra vreau să pun aici o discuție într-o oarecare măsură de ce avem nevoie de acest set de indicii pentru a porni pe un drum al cercetării. Pentru că în ultimul timp, după cum am văzut, pornind cu Heidegger, Husserl, avem o oarecare ruptură în modul în care noi facem filozofie. Observăm anumite piedici pe care le avem în măsura în care filozofia limbajului pare cum se ceartă cu hermeneutica, pare că sunt două metode diferite care nu prea se pupă între ele și nu prea se înțeleg. Și tocmai din cauza asta eu aș vrea să reduc această luptă între ele. Pentru că fiecare parte a filozofiei din zilele noastre, pornind hermeneutică, fenomenologie, post-fenomenologie, ne dau anumite indicii, dar ele par așa foarte segmentare. Hermeneutica parcă mi explică anumite aspecte ale problemelor mele, dar pe deasupra parcă mă simt oarecum mai satisfăcut dacă vine de mediul social și diferențele de clasă să primesc și eu ceva din partea unei filozofie economiei. Și tocmai din cauza asta noi ajungem să avem un set de probleme care par foarte așa împrăștiate și exprimate în moduri diferite, dar niciodată unitare. Și din cauza asta aș vrea să trag așa o
un oarecare semnal de alarmă astăzi, prin comunicarea pe care am gândit-o și modul în care am dorit să o fac, pentru că foarte multe probleme vin exact cum este descris în zilele noastre tehnologie. Este disruptiv. Oarecum ne scoate de pe cadrul nostru zilnic de rutină și de fiecare dată ne bagă într-o stare care trebuie din nou să mă adaptez ei. E o relație foarte conflictuală și e neașteptată. Și tocmai din această cauză chiar aș dori să fac referințe extrapolate din mai multe domenii și chiar să încercăm apoi să le readucem și chiar să creăm un discurs coerent care să unească diversele părți pe care noi deocamdată le avem neconectate. Problemele aș dori să le luăm pe rând, să încercăm să vedem exact că problema numărul 1 pe care am dorit să o punctez este că dezvoltarea tehnologică a căpătat un sens foarte special în viața noastră cotidiană. Dar, la fel cum noi am dorit să rămânem întotdeauna obiectivi și să părem foarte raționali, cum s-a prezentat până acum filosofiile moderne și postmoderne pe care le-am discutat în zilele acestea, dezvoltarea tehnologică, așa cum am arătat și în manual, aș vrea să fie o completare la manual, nu neapărat o repetiție a ceea ce am scris acolo, este introdusă foarte, foarte subtil. Pentru că tehnologia poate să pară și în funcție de specializarea noastră, să denote un cadru special care, de fapt, tehnologia a intrat în toate aspectele vieții noastre. Pornind de la tehnologie, nu neapărat internet, ci moduri în care noi ne irigăm agricultura în zilele noastre, care ne dă acel surplus de mâncare de care noi ne bucurăm în zilele noastre și care acum a fost oarecum propovăduirea capitalismului de a avea acest surplus. De ce am ajuns la Schumpeter în acest caz? Deși noi vorbim poate de omul nou și de ultimul om și de alte probleme care par la prima vedere nelegate de această problemă. Schumpeter semnaliza în primul și în primul rând că noi, în zilele noastre, cu capitalismul, avem această formă de inovare pe care el o numește distrugere creatoare. E bine, aici aș vrea să aplic oarecare atitudine heideggeriană pe acest termen, un lucru pe care nu prea am văzut că să fie întâlnit în partea asta economică, pentru că aici aș vrea să facem așa. Prima dată să punem un accent pe distrugere și apoi să punem un accent pe creare. Pentru că de ce avem această parte destructivă în tehnologie? Pentru că de fiecare dată noi niciodată nu o să fim mulțumiți de iPad-ul ăsta pe care îl avem de 3 ani de zile, ci vom vrea ultimul model. Asta e partea nouă pe care o avem în această distrugere. Acesta deja este un model vechi și care nici măcar nu mai primește aplicațiile noi. Asta ar fi prima problemă. Distrugerea asta, teoretic, ar duce într-o firmă nevoia ca în fiecare an să fie nevoie de reînnoirea întregii tehnologii. Așa ar trebui să se întâmple teoretic. Dar așa cum zicea și Schumpeter, știe sigur că este înjurat în continuare de toți cei care sunt antreprenori în zilele noastre. Pentru că teoretic asta ar însemna o sumă extraordinar de mare pe care ar trebui să o investim în tehnologia an de an. Comoditățile, al doilea aspect pe care îl are Schumpeter în cartea sa, este fundamental pentru că aici avem deja o nouă cultură, pe care noi nu prea am mai avut-o de 100 și ceva de ani încoace. Noi niciodată am văzut ce înseamnă cu adevărat o cultură burgheză. Avem o mică referință în cultura greacă, care este acel cremat. Oamenii aceia trăind 30 de ani, deci încep să-și dorească să aibă o oarecare bunăstare socială. Dar niciodată nu ajung la această stare pe care cultura burgheză o are și pe care o descrie Schumpeter. Omul secolului 21 al lui Schumpeter este o nouă creație. Pentru că el se bucură de perfecționarea comodităților și de perfecționarea tehnologiei, care, în mod normal, iPad-ul fiind deja o imitație. Primul model a fost o inovare. Al treilea este o imitație. Dar este una mai bună decât primul. Ca mică paranteză. Cultura burgheză, după cum putem vedea, este oarecum mai perfecționată în sensul în care ajunge să-și distrugă într-o oarecare măsură și propria ei proprietate. Preferă să nu mai stea într-o casă, să mai aibă acel simț neapărat al proprietății. Poate să stea în Paris sau poate să se mute la Berlin.
atâta timp cât banii permit și perfecționarea comodității de a avea hoteluri, hosteluri sau alte servicii de acest tip, ajung să fie din ce în ce mai bine puse la punct și îi permit culturii burgheze chiar să-și distrugă propriul său sistem capitalist pe care l-a construit până acum și stătea la baza acestei idei de prosperitate. Tocmai de aceea, acum să trecem la partea creatoare. Partea asta creatoare, pentru Schumpeter, a fost întotdeauna o parte oarecum iluzorie pe care el a dorit să o propage. Pentru că, de fapt, nu creăm ceva să fie sustenabil, să fie palpabil și să țină într-un timp foarte îndelungat. Dar crearea, oarecum a dus la această falsă aparență, cum spune Schumpeter, de a avea o oarecare bunăstare pe care noi o resimțim din punct de vedere material. Acum, a treia problemă și ceea ce de aici începe să apară totuși semnalul de alarmă pe care Schumpeter îl dă, sunt automatizările secolului 21. Noi știm foarte bine că munca pe care noi o practicăm poate eventual să fie înlocuită, așa cum sublinea și Schwab în cartea lui, de sistemul de robotizare, care este unul foarte, foarte special în momentul acesta. Nu mai vorbim de produse intermediare care ne ajută pe noi să producem un produs final. Nu mai vorbim de asta. Vorbim de faptul că noi nici nu mai trebuie să acționăm într-o foarte mare măsură asupra tehnologiei pe care noi o producem în zilele noastre. Pentru că în momentul în care, într-o piață, avem nevoie de un nou produs și el trebuie produs în masă, poate sună foarte mult că mă repet, dar produsul respectiv are nevoie de mijloacele acele intermediare, care și ele sunt compuse tot din produse intermediare, care duc la un produs final. Și tocmai din această problemă, noi ajungem să realizăm că automatizările secolului 21 cam fac pentru aproximativ 30% din populație să nu mai aibă un loc de muncă. Și tocmai din această cauză trebuie să ajungem și la această parte a filosofiei politice și a mediului politic, care trebuie să facă cumva față, să restructureze, să recreeze instituții capabile să poată să facă față acestor forme de tehnologizare puternică. Ce se întâmplă în momentul de față și tocmai de aceea este foarte important să avem acest lucru în vedere, este că, în primul și în primul rând, în momentul de față, din cauza acestei rate foarte mari de inovare sau distrugere creatoare, noi avem instituții care percep ori ca o formă de amenințare tehnologia, cum este NSA-ul. Mi se pare cel mai bun exemplu. Care percepe faptul că internetul lucrurilor pe care noi le-am creat în zilele noastre nu poate fi ținut în control, fiind foarte descentralizat. Tocmai de aceea avem și o piață neagră foarte bine dezvoltată, care apare odată, cel puțin după vreo 3 ore după ce a fost închis. Vorbesc de Silicon Road, care apare versiunea 3, a 4 și cred că e acum la a 6, de când a fost tot timpul închisă de CIA și NSA. Dar asta poate să fie, totuși, la prima vedere, eu consider că ar trebui privită ca o falsă problemă, pentru că tehnologia este în sine endogenă în economie și endogenă și sistemul politic mai mult. Și tocmai de aceea nu trebuie percepută ca un pericol, pentru că în momentul când avem acest pericol, considerăm ceva ca fiind un pericol, ce poate să facă o instituție? Să-l suprareglementeze, să-l interzică, în cazul în care chiar vorbim și de instituții totalitare, și aici reamintesc că Egiptul a făcut un experiment foarte interesant și a închis internetul pentru o zi și jumătate din țară a crezut că sunt în război. Experimente de acest tip ne arată cât de mult tehnologia a intrat în viața noastră. Reprezentarea limbajului privat, și aici va fi problema numărul 4, care trebuie reamintit. Limbajul privat pe care noi îl avem în zilele noastre provine exact din partea acestor noi joburi create, cum ar fi cele de programare sau de constituire și crearea internetului lucrurilor pe care noi îl avem acum. Este reprezentat prin faptul că o persoană care cunoaște acest limbaj, pornind de la HTML frontend, pentru să vedem cum arată un site noi ca utilizatori,
toate părțile astea sunt un aspect care constituie o problemă care treptat se introduce în viața noastră și foarte, foarte subtil. De ce? Pentru că limbajul privat este folosit de un grup privat. Și acest lucru, de foarte multe ori, eu cred că ar trebui reamintit chiar dacă pare un truism. Pentru că el aduce o problemă foarte mare în sensul în care, pe măsură ce noi începem să inovăm, oarecum, la un moment dat, inovarea ajunge să fie cam uniformă și nu mai vezi să fie atât de semnificativ. Adică nu se țin prea mult cont de ce există acum un cod care se numește Spaghetti Code, care este combinația între foarte multe coduri luate de la PHP cu style sheet introdus direct în el. Este oarecum destul de tricky, așa, adică de ce m-a interesat pe mine? Asta este o inovare. Dar e una highly specialized, foarte specializată, extrem de specializată, pe care noi inițial nici nu o percepem. Dar, de fapt, pentru grupul respectiv, privat, este o inovare foarte, foarte mare care le aduce posibilitatea de a crea efecte foarte complexe într-un site. Și tocmai de aceea este extrem de important să vedem cum limbajul privat, de foarte multe ori, pornind apoi de la foarte multe categorii de tehnicieni care ajung în partea asta, ajung să ne dicteze nouă modul în care rata inovației în ce direcție ar trebui să intre. Cum am specificat și în carte, am recomandat pentru o aprofundare a părții acestei economii moderne, am recomandat pe Darren Ademolu, care aduce o introducere în economic growth, unde vedem că, de fapt, totul a început să fie redefinit într-un sens de redirection, economical redirection. Către ce? Ei bine, către acele nevoi ale pieței care se vede clar că există o cerere în acea parte. Așa că noi nișăm, specializăm oameni, retrimitem oamenii către acea parte unde noi putem să suprasaturăm viața în continuare. Ei bine, semnificația specială a acestor noi tehnologii trebuie introdusă și în această parte a filosofiei politice, pentru că tocmai proprietatea pe partea asta a internetului devine una foarte wide. În primul rând că nici nu ne confruntăm. Furtul pe internet e o chestie foarte specială. Pentru că dacă eu dau copy-paste, eu teoretic nu am privat pe cineva de informații. Nu i-am luat, nu i-am dat cut. Cut cam nimeni nu vrea. Toată lumea dă copy-paste. Și își reia informația și poate să o folosească. Asta este, și cu toate astea, e foarte greu ca oamenii să înțeleagă de ce. Adică dacă eu nu i-am luat nimic, nu mai găsesc pe cineva că eu am furat. Este o problemă nouă, unde termenii inițiali care erau folosiți în viața de zi cu zi capătă un nou sens pe internet. Începe să fie din ce în ce mai rupte de partea noastră reală. Cu toate că noi încercăm să creăm acele forme de tehnologii noi care să fie embedded, să fie imersate în viața noastră reală. Să avem ochelari speciali, să fim technologically enhanced. Cam asta este și toată cultura pe care noi avem. Și aici chiar este o conexiune foarte, foarte strânsă, așa cum făcea și Schumpeter. Tehnologia pe care noi o avem în zilele noastre este visată în continuare ca fiind una unde supereroi sunt în mare parte toți creați speciali cu ajutorul tehnologiei. Costumele sunt special tehnologizate și reprezintă un human enhancement. Ne ajută să fim mai buni, sunt complementari nouă. Tocmai de aceea trebuie să ne întrebăm și poziția unde va apărea politica în online, cum se va manifesta ea, cum putem să avem rezultate benefice și nu să o considerăm întotdeauna ca o amenințare. Aici țin foarte mult la ideea aceasta de N revoluții științifice. Pentru că N-ul acesta este o sumă cumulată de revoluții constante științifice, așa cum este distrugerea creatoare a lui Schumpeter. Avem în continuare complexe tot mai mari, care, după cum au fost prezentate, sunt în continuă legătură cu știința. Știința reprezintă este atât de bine instituționalizată în
viața noastră de zi cu zi, încât ea, de fiecare dată, a fost aproape că n-a mai fost contestată. Și dictează anumite politici pe care politicienii oarecum au fost supuși ei până în momentul acesta, pentru că au lăsat o piață liberă pe această parte. Piața inovativă au lăsat, cum a fost și revoluția laboratoarelor Bell din SUA. 20.000 de oameni cu doctorat puși să lucreze pentru o dezvoltare tehnologică. Și au reușit să creeze telefoane, să creeze tot, au și un premiu Nobel luat pe chimie. Asta a fost o revoluție unică. Și majoritatea țărilor în curs de dezvoltare cam încearcă să copieze asta, dar văd că nu e ok să stai acum să reinventez roata, să încerc să văd ce a făcut ăla fără să iau și eu lucruri. Și atunci, țările în curs de dezvoltare oarecum ajung să fie supuse acestor țări dezvoltate și să încerce tot timpul să preia patente, să preia. Vorbim de piețe care sunt foarte maturizate și noi încercăm doar să le luăm pur și simplu, fără a încerca și noi să ajungem la un moment dat într-o formă de independență proprie, să creăm și noi propriile noastre tehnologii. Jocurile astea pe care ale științei și tehnologiei sunt o formă nouă și de fiecare, așa cum am spus și eu pe prezentare, ce atitudine filozofică ar trebui să luăm asupra lor? Ce atitudine ar trebui să avem? Avem post-fenomenologia lui Maniu, care prezintă știința într-o formă și pune un accent foarte important pe faptul că, de când a început să fim foarte bine tehnologizați, avem probleme de design în tehnologie. Modul în care arată tehnologia contează foarte mult pentru noi. Avem aceasta, spre exemplu, designul de la un Apple, pare așa, futuristic. Este subțire, este ușoară. Și asta e exact modul în care tehnologia a avut un impact foarte special în măsura în care nouă ne-a rămas o parte din simțuri oarecum într-o stare latentă. Pentru că vizualul capătă o nouă formă. Asta este un punct foarte important pe care îl punctează Mihai, dar parcă nu este suficient. Pentru că tehnologia, de asemenea, presupune acel limbaj privat și ar trebui, poate, eventual, să avem o filozofie analitică care să abordeze tehnologia. Ca apoi să mergem și spre o filozofie politică. Din ce cauză este atât de greu să definim aceste părți? Pentru că aici punctează, într-un mod oarecum holistic, zicem, ce este tehnologia și ce impact are asupra noastră. Și faptul că noi ajungem numai la percepții. Trebuie să folosim unde sonore ca să vedem ceva pe un radar. Tot trebuie să vedem ceva. Tocmai de aceea, conflictele acestea ascunse care apar în partea aceasta, în mediul politic și faptul că avem foarte multe tipuri de limbaj privat pe care noi le folosim. A fost un studiu foarte interesant efectuat asupra modului în care republicanii și democrații aveau discursuri similare despre același subiect și comunicau populației ce se va întâmpla prin legea pe care au dat. Și a ajuns să fie pusă și în aplicare. Ce însemna asta? Unii și arogau acest limbaj specializat de a spune că salariul minim pe economie a scăzut și tocmai din acest motiv va exista un impact asupra economiei americane care îi va duce oarecum la o slăbire a calității vieții. Pe când alții spuneau salariul mic, joburi puține și așa, și exprimau totul într-un limbaj popular. Și tocmai de aceea republicanii prindeau mult la populație, pentru că aveau și un limbaj inteligibil care se adresa unor persoane nespecializate și nevorbitoare de un limbaj privat. Pe când
democrații aveau o atitudine hiperspecializată care foloseau ba termeni din economie, ba termeni din politică, ba termeni din... când se raportau la joburi, foloseau chiar termenii din folosiți în joburile respective și erau foarte greu de înțeles pentru persoane nespecializate. Tocmai de aceea, eu cred că se leagă foarte mult și de partea asta. Problemele pe care noi trebuie să le avem în momentul în care ne raportăm și la modul în care știința, fiind autonomă în paralel cu cu mediul politic, ajunge să fie oarecum un propovăduitor al unei vieți mai bune. Ne dă tehnologie pe care noi o folosim. Asta acum căzând pe un pas, să zicem, secundar. Dar știința, de asemenea, ne spune că lumea noastră se va sfârși. Și tocmai de aceea am zis că, mai bine, termenul potrivit este o escatologie a naturii în cazul ăsta. Pentru că natura noastră, planeta noastră, la un moment dat se distruge, soarele nostru poate să cadă, vin meteoriți peste noi, vin tot felul de alte probleme care noi, într-o zi, nu o să mai fim din cauza asta. Dar, în același timp, vine și cu acest act al mântuirii, care este cel al tehnologiei. Cu toate că majoritatea gânditorilor moderni și postmoderni au fost oarecum pesimiști în privința tehnologiei. Tocmai asta, spre exemplu, wiki-trolling, care este un termen dat și apare și pe Urban Dictionary, este un termen inventat de oameni pentru a desemna tehnologiile care ajung să capete conștiință proprie și să fie împotriva umanității. Adică suntem, de asemenea, într-o criză a cunoașterii, din cauza că știința și tehnologia ne dau o cunoaștere atât de mare și la o rată atât de rapidă. Cunoașterea nu mai apare să, după cum am observat, nu mai apare să fie acel rezultat al omului rațional. Pentru că eu nu pot să cunosc tot. Nu pot să cunosc medicină. Pot să cunosc, în schimb, dacă vreau și îmi place și mă simt motivat, învăț un limbaj de programare. Dar o să știu doar limbajul ăla de programare. Nu o să mai știu altceva din medicină. Pot să știu la nivel general. Dar niciodată în adâncime. Și tocmai de aceea, chiar într-o carte de politică am dat întâmplător, că începea chiar așa, să spună, oamenii au cunoaștere segmentară. Au specializări. Pot să aibă specializări. Nu este nicio problemă. Dar nu știu tot. Pe când grupul politic poate să fie compus dintr-un mediu oarecare elitist. Și dacă noi începem să considerăm că oamenii nu știu tot din diverse domenii, o atitudine oarecum totalitară al acestor oameni pot să pună o gestiune foarte mare pe cunoaștere. Iar de asta am denumit această parte ca fiind o criză a cunoașterii. Pentru că, în mod normal, cunoașterea noastră trebuie, și mai ales din partea științei, trebuia să fie nu una apocrifă, să fie una secretă sau una selectivă. Depinde foarte mult modul în care această atitudine care a început să apară față de cunoaștere și să se știe că nu toți oamenii pot să cunoască tot sau unii pot să cunoască mai puțin, alții mai mult dintr-un domeniu, dar nu tot. Este, nu, după părerea mea, un semnal de alarmă care poate să vină din această parte a politicului, având în vedere că zilele noastre chiar din nou a început să crească foarte mult atitudinea extremistă. Și e un pericol și aici un pericol foarte, foarte subtil, care poate să degenereze în foarte multe rezultate, pentru că, din nou, dacă începem să ne definim oameni și să nu mai fim, din nou, puși într-o oarecare măsură egală, pentru că noi avem capacitatea de a învăța, avem capacitatea de a acumula cunoaștere, de a da cunoaștere, dar dacă noi începem să considerăm că unii știu mai puțin, că unii nu sunt egali cu alții din acest punct de vedere, riscăm să ajungem din nou de unde am încercat să fugim. După cum am zis și mai devreme, cine vede amenințarea sunt aceste instituții politice care, în societățile foarte tehnodependente, au început să fie oarecum
șubrede în măsura în care tehnologia avansând atât de mult, nu prea pot să-i facă față. Tocmai de asta, internetul lucrurilor începe să fie oarecum reglementat. Nu mai avem chiar posibilitatea de a downloada de oriunde. Poate în România încă mai avem, dar în alte țări nu. Și problema fiind un internet al lucrurilor atât de complex și având atât de multe tipuri de tehnologie, posibilitatea de a avea magazine online, de a avea tot felul de servicii care pot fi livrate strict folosind internetul. Apare pericolul ăsta de suprareglementare a unei zone care până acum nici nu era reglementată. Dar de ce zic suprareglementare? Este pentru că avem regulile de zi cu zi imediate care ne spun exact cum trebuie să ne comportăm în anumite instituții, ce trebuie să facem pentru a deschide firme și așa mai departe. Apare și această reglementare a unei zone virtuale, care ea oricum trebuia să ne faciliteze mai degrabă cunoașterea decât să o scumpească. De unde și o discuție de acum 2 ani cu de ce, spre exemplu, pe Amazon, pe JSTOR, totuși un articol de 10 pagini costă $56. Pentru că, teoretic, el este, da, este rezultatul unei persoane care a muncit foarte mult pentru cercetarea aia. Ok. Dar atât costa și printul. Pe când printul necesită mult mai mulți bani. Și tocmai internetul trebuia să ne ofere această facilitare de a lua articole oarecum mai ieftine. Conflictele apar și se manifestă foarte mult în partea asta de dependența tehnologiei pe care noi oarecum am creat-o și oarecum încă este dominată, să zicem, de acest mediu economic. Aici am încercat aș vrea să punctăm aceste părți și să un pic mai paranoia asta față de partea aceasta de tehnologie. Dau deocamdată instituții care pot fi oarecum, eu le-aș vedea ineficient dacă este să mergem încă cu paradigma militară la lucru. Pentru că reconstrucția instituțiilor pe care noi trebuie să le avem deocamdată încă nu vin. Ele doar sunt în continuare semnalizate. Avem awareness, the Lord of Technology, the Lord, adică pare așa este de atemenire, dar în sens negativ. Atitudinea asta inițial a pornit din această problemă ilustrată de Heidegger, de Ait și de Schumpeter și, bineînțeles, auxiliarii lor, care vorbeau de faptul că tehneul ne dă o iluzie, visul tehnologic al gata-lor. Toate astea ne dau ceea ce Hubert Dreyfus spunea că e pesimism tehnologic. Dar, în schimb, totuși nu vedem optimismul că vine tot doar din partea tehnologiei, dar niciodată din partea concretă a filozofiei sau a policy maker sau a filozofilor politici. Pentru că toți ori ne axăm pe partea de proprietate intelectuală și vorbim doar de asta, care este un segment extrem de mic în ceea ce privește tehnologia. De asemenea, noi încă, cu toate că avem foarte multe semnale de alarmă în privința limitelor pe care le poate atinge știința în explicarea anumitor fenomene până la conștiință de aspecte, știința în momentul de față și le asumă că le va rezolva. Noi în continuare avem problema asta de a ne explica lumea că este într-un anumit fel, dar niciodată tot reajungem cu cea și să la problema faptului că nu cunoaștem lucrurile în sine. Și cu asta vedem că filozofia limbajului este insuficient în explicarea problemelor pe care noi le avem acum. Și, după cum am încercat să vă indic în prezentarea asta, este că nu putem doar să ne satisfacem cu o singură metodă de cercetare în momentul de față.
sau pentru explicarea ceea ce ni se întâmplă în momentul acesta prin dezvoltarea tehnologică, instituționalizarea științei și puterea pe care noi o dăm acestui grup științific. Pentru că noi, efectiv, așteptăm să ne dea răspunsurile fără ca noi să contestăm în mare măsură. Adică să nu... noi toți, de fapt, aproape că ar trebui să fim ca ei și să le preluăm tot limbajul pentru a putea înțelege dacă e bine sau nu e bine ceea ce fac. Plus de asta, într-un sens foarte practic, așa cum au fost prezentat și anul acesta, experimentele de reproducere a rezultatelor pe care oamenii de științe le dau de la diverse institute puternice din lume, au început să fie reduse din ce în ce mai mult. Pentru că, unul la mână este și foarte enervant, pentru că nimeni nu ți arogă ție un beneficiu sau un merit, că tu ai repetat experimentul și da, ai zis, da, e adevărat ce s-a zis la Max Planck Institute, spre exemplu. Nimeni nu mai face asta. Tocmai de aceea putem să ajungem la problemele acelea de subdeterminare în știință. Totul pare bine pus la punct. Sună științific, e ok. Dar nu este suficient doar să luăm lucrurile doar ca punct dat.